Ok, de salutare bă băieți, bine ați venit la un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi să ne jucăm un joculeț super tare numit Farming Simulator 2018. Și înainte de a începe v-aș ruga frumos să apăsați pe butonul de like pentru că nu costă nimic, share și subscribe pentru că la 100 de abonați m-am gândit să fac și eu așa un Q&A de la blană. Ok, să nu ne lungim chiar atât de mult și nu uitați de un follow pe Instagram la Marian_Destroyer. O să vă las și o poză pe ecran și să începem munca, pentru că nu mai știu cum era proverbul ăla, dar vorba mult strică treaba. Ceva de genul. Nu mă judecați că nu știu, dar nu, merge. Bun, acum o să pun acest tractor să ne facă niște baloți. Și eu o să mă duc cu acest tractor să aduc remorca. Și da, o să duc remorca din shop pentru că acolo am lăsat, stați că nu mai știu pe unde e ieșirea. Pe aici era. Să zicem că da, să sperăm că da. Nu, pe aici era, perfect. Hai, am greșit și eu. Bun, mergem după remorcă deoarece acel tractor lucrează de zor și face baloții, așa că noi trebuie să-i și încărcăm și să-i dăm la animale, frate. Bun. Mașina asta trece fără nicio treabă, eu trec pe un câmp. Trebuie să merg să spăl și tractoarele. Și dacă vă întrebați de unde am avut bani de balotieră, chestia asta, un fel de furcă cu care duci baloții și acea remorcă, să știți că știți că la început vă dă o remorcă și două tractoare și o chestie de aia, cum se zice, nu mai știu cum se zice bine. O combină, frate, nu știu, așa îi zic sau așa zice toată lumea, nu știu, habar n-am. Vă dă și eu am mai cumpărat o remorcă și cu două tractoare am tot fost să ducem, nu știu, de acolo unde-i trenul, adică am fost cu două tractoare să duc acolo unde-i trenul, nu știu, porumb sau grâu din astea și floarea soarelui, tot felul de chestii, cartofi, hopa, avem aici un camion, hop, așa. Merge, mamă, nu l-am văzut pe ăla. Uitați de la chestiile alea albastre, le vedeți și voi, care stau pe niște fucking picioare de fier. Și perfect, noi o să lăsăm remorca pe aici pe undeva, adică să fim aproape de câmp. Și ia să vă spun povestea aia cu chestiile alea albastre cu picioare de fier. Păi și când duceai bani, depinde, îți dădea, nu știu, îți dădea și ție, gen, îți lăsa foarte mulți bani și am făcut undeva la 100 și ceva de mii. Haideți să decuplăm această remorcă. Ne ducem să luăm baloții, așa frumos, elegant. Cuplat? Cuplat, bro. Îl ridicăm. Și îl punem aici. Perfect, aia zic. Mai mergem după un balot. Vai, frate, ce face asta cu tractorul, pilot automat. Bun, frate. Și sunt nou pe acest joc, așa că dacă greșesc cu ceva să nu mă criticați. Ok? Please. Bun, după cum vedem, ne scad și banii, deoarece chestia asta nu merge așa ca din flori. Nu a ratat balotul. Asta e ca la paintball. Perfect, l-am prins pe ăsta. Hai că poate pe ăsta îl putem împinge așa. Bă, stai, așteptăm. Hopa. No, hai că lăsăm așa. Ridicăm ăsta. Și hai că luăm și pe ăsta. Nu știu, am pasiunea asta pentru tractoare, e super șmecher. Hai să luăm și acești baloți. Opa, bă, balotul meu, bă, ce faci, bă? Hai că da. Hai să văd, merge pe urmă? Merge pe urmă. Am crezut că nu merge pe urmă, frate. Ridicăm balotul, băgăm aceștia pe remorcă. Nu știu, îmi place să fac mai mulți baloți rotunzi decât din aia pătrați, pentru că, nu știu, sunt mai fain și la aspect și la
Opa. Am uitat că trebuie să ridic. Bă, frate. Ai. Hai să dăm și noi remorca puțin mai în față. Nu prinde chiar cine știe ce viteză, dar merge. Bun, hai să decuplăm. Haide, frate, unde mai avem baloți? N-ai mai scos tura asta, bă. M-am învârtit așa un pic cu tractorul. Bă, frate, dar de ce nu merge pe linie? La final cred că o să trebuiască să retușez. Acum merge pe linie. Aia zic. Uitați aici, gen sub roți, nu merge pe linie. Haide. Bro. Ce face bă ăla? Bă, frate, ești nebun la cap. Ce naiba face? Stați un pic. Stați un pic, că nu știu ce face asta, dar nu face bine deloc. Haide să luăm noi asta. Hopa, întoarcem așa un pic tractorul ăla dacă nu se dă el. Hai că aici trebuie să-i dăm un pic de speed. Da, nu. Dacă ar avea și viteză mai mare. Stai, aia zic, după ce l-am fixat merge. Bun, îl ridicăm balotul ăsta. Și hai să vedem. What? Am crezut că am 399.007 bănuți. Da, am numai 39.900. Acum 900 fix. Bun, hai să mergem cu scos balotul. Perfect, bro. Îl urcăm și pe ăsta, hai că poate ne ajunge. Aia zic, bro. Ce merge treaba? Hopa, bă, stai că e ca să greșesc și eu aici. Bun, bro, o să întoarcem aici, o să mergem după urma lui, frate. Haide, scoate acel balot. La final o să-l scoată, nu? Aia zic. Bine, hâț, John. Hopa. Perfect, bro. Întoarcem. Hai că ne încap și baloții. Dacă scoate acum 2 baloții, bine. Sau cât mai am? Doar unul mai pot băga, nu? Oh, cred că 3. După cum se vede de aici, dar nu. Bă, frate, l-am încărcat. Hai, aia zic, bro. Opa, avem aici o notificare de aia nașpa. Încărcăm și acest balot. Și o să mergem, o să lăsăm cupa asta jos. Și o să ducem la văcuțe acești baloți minunați. Haide să coborâm. Și da, îți grăit, deci, da, nu mai ce zice. Hai că le ducem la văcuțe, o să facă bălegar și putem să împrăștiem peste câmp și astfel se face mult mai rapid producția. Bun, hai că am golit și baloții. Și da, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Marian și, desigur, ne vedem data viitoare la un alt episod. Pa!